Salutare, dragi prieteni! A venit vremea să-mi fac bagajele și să fac o mică vizită Dacia 1300 pe care am prezentat-o pe canalul meu anul trecut. Planul este destul de simplu, mai exact să pornesc mașina și să o scot afară la lumină pentru a putea face o evaluare asupra stării în care se află. Evident că nu puteam să merg în vizită decât cu una dintre Skodele mele. Așa că am încărcat bagajele și am pornit la drum. Aș dori să precizez, totuși, că nu sunt mecanic de profesie și tot ceea ce prezint pe canal este din pură pasiune față de rable. Așa că nu uitați să vă abonați în cazul în care vă place ideea acestui canal și doriți să mai vedeți astfel de videouri pe canalul meu de YouTube. Deși am ajuns destul de târziu, am decis totuși că ar fi bine să fac o mică încălzire. Mi-am amintit de data trecută că în spatele mașinii se află două roți de rezervă și o pompă de aer de picior. Cel mai probabil al lui Schwarzenegger. După ce am umflat roata dreapta față, plus încă o roată de rezervă, am trecut la lucruri mai serioase și anume schimbarea uleiului. Ca o precizare, aveți nevoie de o cheie pătrată de 10 pentru a putea desface bușonul de la baia de ulei la o Dacia 1300. Nu uitați că aveți nevoie de un recipient pentru a colecta uleiul uzat pe care trebuie să-l predați unui service auto sau unui centru de colectare a deșeurilor periculoase. Următorul pas este schimbarea filtrului de ulei. Această operațiune este puțin enervantă, având în vedere faptul că filtrul este situat între delcoș și alternator. Vă recomand să folosiți un filtru de ulei cu piuliță în capăt. Nu am mai văzut de mult timp un ulei așa de contaminat și de o asemenea viscozitate. Cel mai probabil uleiul a fost schimbat ultima dată, acum mai bine de un deceniu. Uleiul și filtrul de ulei pe care le-am cumpărat nu sunt de cea mai bună calitate, dar sunt suficient de bune pentru o primă spălare a motorului. Înainte de montarea filtrului, nu uitați să-l umpleți cu puțin ulei și să gresați garnitura. Odată montat, mai rămâne doar să pun înapoi bușonul de la baia de ulei și să torn uleiul nou în motor. Aș dori să precizez că este prima dată când lucrez pe o Dacia. Tot ceea ce aplic în acest video sunt pași pe care îi urmez în mod normal la Skodele mele. După schimbarea uleiului și a filtrului de ulei, urmează să mă ocup de partea de aprindere. O să scot toate bujile din două motive. Pentru a învârti motorul la mână cât mai ușor și pentru a afla cum a funcționat ultima dată acest motor. După verificarea bujiilor, se pare că în afară de un amestec prea bogat, totul pare în regulă. Pentru o verificare cât mai ușoară a sistemului de aprindere, o să folosesc aprinderea electronică Gotronic. Mai exact, modulul AT01, care funcționează împreună cu sistemul de platini. Cu ajutorul LED-ului de control, o să pot să verific extrem de ușor dacă aprinderea funcționează corespunzător, dar este extrem de util și pentru reglarea avansului static. Înainte de instalarea modulului Gotronic, trebuie să verificăm rezistența bobinei, care nu trebuie să aibă o valoare mai mică de 3 ohmi. În cazul de față, valoarea este de 2,1 ohmi. Așa că o să scot rezistența adițională a bobinei, care este aceasta, și o să verific din nou. Din cauza că am fost presat de timp, am ales să nu schimb bobina de inducție, cu o rezistență de 2,7 ohmi, urmând ca data viitoare să o schimb cu o bobină cu o rezistență mai mare de 3 ohmi. Instalarea modulului Gotronic este extrem de simplă. Pentru mai multe informații puteți vizita site-ul gotronic.ro sau să urmăriți videourile de pe canalul meu în care vă arăt cum se face acest lucru. Urmează instalarea bateriei și conectarea bornelor.
Dacă modulul Gotronic a fost instalat corect, în momentul în care este pus contactul, LED-ul de control ar trebui să se aprindă. În momentul în care motorul este învârtit la mână, LED-ul trebuie să se stingă de 2 ori la fiecare rotație completă de motor. După care urmează să verific poziția rotorului pentru a verifica avansul static. Momentul în care LED-ul de control se stinge este momentul în care se declanșează aprinderea. Odată ce am verificat acest lucru, urmează să pun la loc toate bujiile și să conectez fișele. Ordinea de aprindere la o Dacia 1300 este 1-3-4-2, la fel ca și la Skoda. O diferență notabilă între cele două motoare este poziția cilindrului numărul 1. La Dacia este situat lângă volantă, iar la Skoda este în partea opusă, lângă fulie. După verificarea avansului static, o să îndepărtez capacul de la filtrul de aer pentru a putea observa carburatorul, mai exact dacă acesta este alimentat. Niște mici verificări înainte de pornire, cum ar fi completarea sistemului de răcire cu niște apă distilată, și verificarea nivelului de ulei. Evident că nu o să pot folosi benzină din rezervor, așa că o să folosesc ca și rezervor auxiliar bidonul de la apă distilată. Cu această ocazie, o să fac și o mică decarbonizare a motorului. După amorsarea circuitului de benzină, tipic românească, și o verificare a carburatorului, dar și un tratament de pornire, am ajuns la momentul mult așteptat, și anume pornirea motorului. Motorul merge ușor întrerupt, așa că am ales să verific fiecare bujie în parte. Montez capacul de la filtrul de aer. Dau mașina jos de pe cric și mai fac cinste cu un rând. De precizat că mașina are pană pe ambele roți dreapta și frânele par să fie blocate. O să vă las să savurați următoarele 2 minute în liniște de Dacia.
Un pit stop rapid înainte de a scoate mașina mai mult din garaj. Din păcate, timpul a fost extrem de scurt și nu am reușit să fac tot ceea ce mi-am propus. Aveam în plan o cosmetizare rapidă, dar și o evaluare a caroseriei. Așa că data viitoare o să încep prin curățarea portbagajului și îndepărtarea acelei cutii minunate. O sortare a pieselor găsite în garaj și depozitarea lor în portbagajul mașinii. Cosmetizarea interiorului, îndepărtarea preșurilor și a mochetei pentru a putea vedea în ce stare se află podeaua. La motor o să încerc să identific de unde vine acel sunet minunat de rulment, dar și niște mici reglaje. O să schimb bobina de inducție, o să pun bujii noi, o să gălesc sistemul de răcire, urmând să completez cu antigel și apă distilată. Din punctul meu de vedere, mașina arată destul de ok. Totuși, până nu reușesc să fac o evaluare completă a caroseriei, nu o să pot să iau o decizie în acest sens. Recunosc că sunt puțin speriat de problemele de tablă pe care le-am văzut în general la Dacia. Sunt dispus să acord o șansă acestei Dacia atâta timp cât caroseria se prezintă într-o stare decentă și nu este nevoie de o restaurare totală. Voi ce părere aveți? Merită această Dacia 1300 salvată? Vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem data viitoare.